Până la această oră au fost înregistrate 25 de sesizări cu privire la contravenții sau infracțiuni electorale. În fiecare caz au fost demarate imediat cercetări. Până acum, 18 dintre acestea nu s-au confirmat, iar 7 sunt în curs de verificare. Totodată a fost aplicată o sancțiune contravențională în valoare de 1000 de lei pentru apelare nejustificată ca urmare a faptului că un bărbat a sesizat la 112 faptul că ar fi primit un mesaj de la președintele unei secții de votare să participe ca reprezentant, aspect care nu s-a confirmat. Structurile Ministerului Afacerilor Interne rămân la datorie pentru a asigura buna desfășurare a procesului electoral.